Neacșa. E posibil să încep meciul și cu 4-5, pentru că dacă sunt buni, îi folosesc. Evidențiați ceva jucători de dumneavoastră? Nu, evidențiez echipa, pentru că în final, chiar după ce am condus cu 2-0 și am fost egalați, a avut tărie și caracter, am vorbit la pauză și nu am mai primit gol, cu toate că am încercat să dăm. Asta v-ați propus la pauză, să țineți de rezultat? Nu, niciodată nu propun să țin de rezultat. Nu. Eu le spun tot timpul că, indiferent că joc acasă sau afară, am aceeași manieră. Numai așa putem crește, așa vin să iau un punct și ne apărăm, hai, poate dăm un gol pe contraatac, nu e stilul meu. Poate că am fost și atacant și am un stil. Încerc să dau echipe un stil mai ofensiv. Privind la vârf, că a jucat acum cu echipele, care credeți că merită să facă pasul spre ea? La ce vă referiți? La UTA, la cele trei care sunt sus. A jucat cu Clujul prima etapă. E greu să faci după, da, nu e relevant după o etapă, dar o să jucăm cu UTA, cu Petroșan, urmează două meciuri importante pentru noi, Petroșan acasă și UTA în deplasare. Echipele nu mi-a plăcut Dacia Moldovenia, au jucat foarte bine cu noi ultimul meci acasă, chiar dacă nu am avut situație golă, este o echipă bună. Sunt echipe cu tradiție, echipe cu greutate, care sunt convins că vor juca. Am jucat cu FC Argeș, care eu cred că e principala candidată pentru Liga 1. Chiar dacă nu am câștigat contra lor, o echipă bună. Dar și noi am făcut un meci bun contra lor. Și acum am pierdut la Cluj. Nu știu rezultatul. 2-0. 2-0. Aia, vedeți, înseamnă că încă este un campionat echilibrat. Și sus pentru lupta de promovare, dar și pentru retrogradare. Mă face frumoasă la retrogradare? Nu, nu m-am gândit la acest lucru. Sigur, obiectivul nostru e evitarea retrogradării, dar eu mi-am propus mai mult pe echipa. Mi-am propus să terminăm în primele 8. E bine că a chemat așa la grămadă Federația echipei, uite, Timișoara strică competiția. Nu a fost bine, vă dați seama. Știu că am mai jucat cu alte echipe și peste tot sunt probleme financiare. Sper să nu se renunțe în continuare cele care au probleme, să se găsească, știu, să ajungă la un acord, să rămână în continuare, pentru că nu e frumos pentru cei din respectiv oraș, pentru jucători, că sunt nevinovați și trebuie să joace fotbal. Felicitări!